Asociația Centrul Educațional Interrenic pentru Tineret, în cadrul proiectului Curcubeu, Centrul de Formare și Integrare Profesională cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial de Dezvoltare a Resurselor Umane, Investește în Oameni 2007-2013, anunță organizarea în seara de joi, 16 septembrie, orele 18, a unei cine festive în incinta Burg Hostelului din strada Bastionului numerele 46. Acest eveniment, al treilea dintr-o serie de 18 astfel de evenimente, constituie finalizarea unui curs cu profesioniști renumiți din domeniul gastronomiei, în beneficiul cursanților Centrului de Formare și Integrare Profesională Curcubeu. Cina festivă are ca invitați oficialități și personalități din diverse domenii de activitate din Sighișoara și județul nostru, familiile tinerilor cursanți, precum și persoane doritoare de a participa la acest eveniment. Pentru delectarea invitațiilor, tinerii cursanți, sub îndrumarea domnului Mihai Ioan, vor pregăti o serie de specialități culinare de excepție din bucătăria șvăbească. Persoanele dornice de a participa la acest eveniment se pot înscrie contactându-ne la numărul de telefon 0725 532 668 sau la e-mail curcubeu@ibz.ro. Numărul de locuri este limitat. Pentru informații suplimentare despre acest eveniment, sunați la numărul de telefon 0725 532 668 sau accesați site-ul www.curcubeu.eu.